como ai acabamos. Querer ai como acabamos. Hey, você continua, você continua, você continua, você continua, você continua, você continua. Ai, quase. Nu pola de aici. Nu. Ala fitită cu babau. Noi dansează până atunci filmăm. Asta? Nu mi-e frică. Cum zice fata? Nu mi-e frică de baba. Păi fă și tu cu nasează aia. Ia să vedem cu nasează. Tu cu nasează vizită e te-am bătut. Ne fă și tu așa. Cum zice? Nu? Nu mi-e frică. Dansează, că te vede acolo. Fetița, dansează cu tine. Haide, haide. Hey! Nu fică de baba. Nu mă frică de baba. Așa cu puținea la gură și zi, nu mi-e frică. Uite-te acolo. Nu mă frică de Zi, nu mi-e frică de baba. Zi, uite-te acolo și zi. Nu mă frică de baba. Uite așa, fă așa. Uite-te acolo cum faci. Ștefi, uite așa. Fă așa, Ștefi, uite la mama. Uite-te aici și fă. Ține asta și zi. Zice, nu mi-e frică. Uite-te aici la cameră și zi, nu mi-e frică de baba. Zi. Zi. Uite-te la aici, aproape. Zi și tu. Nu mă frică de baba. Păi știu. Păi știu, zici tu.